Ministerul Educației intenționează să doteze școlile cu table inteligente, iar elevii să primească tablete, toate acestea pentru creșterea performanței în școli. Acest proiect este în fază de scriere și se dorește să fie implementat cu bani de la Uniunea Europeană. Bugetul estimat pentru punerea în aplicare a ideii este de 100.000 de euro. Inițiem acum un proiect prin care să asigurăm în toate clasele din România tablele inteligente, ca instrument de predare, învățare către copii. Este un proiect care va necesita foarte mulți bani și să sperăm că Uniunea Europeană va aproba circa 100 de milioane de euro pentru un astfel de proiect. Considerăm că este absolut necesar ca să dotăm școlile noastre cu instrumente moderne de predare, învățare de către elevi. Până una alta, în unele unități de învățământ au fost instalate deja astfel de table inteligente de ani buni, iar rezultatele s-au văzut. Tabla inteligentă poate fi activată și controlată prin simpla atingere a acesteia. Se pot crea diferite documente sau deschide materiale didactice deja existente. După ultimile date statistice aduse la creșterea calității educației la noi în școală, adică am avut probabilitate mai mare, medii mai mari în cei 2 ani de când am implementat aceste sisteme. De asemenea, la bacalaureat nu am avut rezultate bune la evaluare națională. La Colegiul Național Ion Minulescu în ultimii 5 ani au fost instalate 12 table inteligente și 27 de videoproiectoare, toate conectate la laptopuri. Investiția a fost suportată o parte de municipalitate, iar o parte din sponsorizări. Cu toate acestea, proiectul Ministerului este binevenit, aici urmând ca alte 20 de săli de clasă să fie dotate cu astfel de echipamente performante, iar unele deja existente să fie înlocuite. Noi mai avem de dotat încă 20 de săli de clasă. Oricum, noi în planul de dotări din acest an am inclus achiziționarea de table interactive și videoproiectoare. Dar dacă vine Ministerul cu acest proiect, foarte bine, vine în întâmpinarea noastră. Să știți că unele videoproiectoare și table interactive le avem deja instalate de vreo 5 ani. Deci a intervenit uzura și se impune, de fapt, noirea lor. Cu fonduri de la primărie sau din surse proprii și alte unități de învățământ din oraș au achiziționat astfel de table inteligente sau videoproiectoare. Dotările sunt făcute pentru a facilita procesul de predare-învățare, mai ales că pe aceste table inteligente se pot instala diverse programe care să le ușureze munca dascălilor și îi atrag pe elevi.